Little training, let's go! Oh! Hello! Uh-oh. What are you doing? Nothing. You just took my picture? No, I didn't do that. Yes, yes. No, I didn't. Oh, shit. Get it done. But you don't give me the time. She's crazy. You see. Hey! Stop following me. Get down! Let go of me. Stop! I can't. You're going to hit me. Help me. For you. Not even hurt. That way! You won't start again! Asshole! I'm in pain. But why did I take this picture? Pațanu! Tu te-ai uitat la fondul meu cumva? Doamne, ce-ai nebunit? Ia du-te de aici eu mă antrenez. Și scufetele astea? Uite-te și sus la mine. Hă? Tu și crezi că eu nu te-am văzut? Tu iară te-ai uitat la mine. Nu m-a uitat, e nebună, calmează-te. Mă scos de sărit. My God. E nebună, fata asta. Hai trece cu aș, că eram uite-l în picioare. Că eram uite-l. Unde fugi? Vină cu. Ia că mă te-am Oh my God. Unde-i băiesul? Tu ești tot! Ia treci în foc! Uite mă cu el! Vine cu apă spusă să rici, dă-ți jos! Oh my God. Oh my God. Cum apar tu aici? Bună și tu.
Ce rămâne, mă duci cu și gata, n-ai scăpat! Ia, că mult am prins! Deci un coșe! Oh my God. Oh my God. Nu. Nu fac eu poză. Nu știu cine te faci. Băi, tu departe te-ai stabilit. Eu îți dau ultima șansă să ștergi pozele mele. Din nou ai părăsit. Cum ai părat-o așa? Spune cum ai părăsit. Oh my God. Aici erai tu. Haide-te în casă. Ești la mine. Băi, asta e cea mai mare greșeală din viața ta pe care ai făcut-o. Și îți fac rău. Lasă-l prinde, omul. Și unde s-a dus? Unde s-a dus, lasă-l găsește pe băiatul șalul? Și bine că am scăpat. Asta tu ești cel de ieri care ne-au făcut ne poză la sală? Nu, domnișoara, ceva încurcați? Precis? Da. Ok. Și bine că m-am crezut. Asta e o leacă. Maică albă, șorțuri. Asta tu ești. Nu știu eu, domnișoara, nu. Nu. Băi, ce n-ai mâncat în pot mult la o pată? Domnișoara, tu ești foarte crazy. Crezi, eu sunt cu dreptate. Nu mai trebuie să faci poză de ea, știi de asta? Ești din nebună tu. Vino, faci și eu.
Vino încoace, că eram mult. Nu mă dai jos. Măi, eu oricum am să prindă, înțelegi? Dă-ți jos. Ui, de ce ai șoferul? Surpriză! Oh my god! Și cum tu apare așa? Primăgii ți-a spus! Și ești nebun. Ești jos! Nebună, ce? Oh my god! Unde să iei? Dă-ți jos! Ia rămâne în viață! Ce ești în coașă? E, lasă-mă! Dă-mă la mine, chiar rămâne în jos! Dă-te jos! Ești în coașă! Și ești tu de nebună! Băi, nebunule, vin în coașă jos! Și nu mă înțeleg, sau n-auzi, eu nu înțeleg și tine! Dă-te jos! Nu! Oh my god! Oh my god! Nu! Ce ți-o dat voie să faci poză? Nu fac eu poză! Nu știu cine te faci! Băi, tu de parte să bine! Eu îți dau ultima șansă să ștergi pozele mele! Din nou, ai Cum ai părat-o așa? Spune-mi cum ai făcut! Oh my god! Aici eroi tu! Unde-te cață? Ești la mine! Băi, asta e cea mai mare greșeală din viața ta pe care ai făcut-o și îți par rău! Vino ca! Lasă-l prinde omul! Și unde s-a dus? Unde s-a dus? Lasă-l găsesc eu pe băiatul șalul! Și bine că am scăpat! Băiat, asta! Asta tu ești cel de ieri care ne-au făcut ne poză la sală? Nu, domnișoara, și v-am încurcați? Precis? Da. Ok. Și bine că m-am crezut! Asta e o leacă. Maică albă, șorțuri. Asta tu ești! Nu-ți iau, domnișoara, nu! Nu! Băi, dă-te jos! Ce n-ai mâncat un pot mult la o pasă? Domnișoara, tu ești foarte crazy! Crezi, eu sunt pentru dreptate! Vino acolo! Nu ai drept să faci poză mie, știi de asta? Ești de nebună tu! Vino încoace și eu! Vino încoace, că eram mult! Nu mă dai jos! Măi, eu oricum am să prindă, înțelegi? Dă-te jos!
Surpriză! Oh my god! Și cum tu apare așa? Primăgii ți-a spus! Și ești nebună! Nebună, de ce? Oh my god! Dă-te jos, chiar rămâne în viață! Ești în coașă! Las-mă de tine! Dă-te la mine, chiar rămâne în jos! Dă-te jos! Ești în coașă! Și ești tu de nebună! Băi, nebunule, vin în coașă jos! Și nu mă înțeleg, sau n-auzi, eu nu înțeleg ce ptii! Dă-te jos! Nu! Vin în coașă! Oh my god! What? Got a two-tongue weight from my hairline to my backbone, and it's dragging me. Și cu fetele să înțelească. Mind your own business. That's right. Hei, ce faci? Hai, mai repede, de ce ești așa de lent? Dar care-i treaba ta? Now watch me fly. Mai repede. Și cu fetele să înțelească. Și cu dânsă. Devil to my right. Da. Hit the road, Jack. Won't come back, no. You can tell me. Ain't a devil in my head. Da și cu voi? Și cu... Păi... That's right. Da. Listen to my love. Down to my right. We're gonna die. Mare treabă. Dar și cu voi, n-aveți ce faci? Nu? Lăsați-mă în pace și vă legat de mine. Și ui, putem să-i sus legat de capul meu azi. Hai, cu fetele astea, n-am fost, te antrenează normal, cât se poate atâta. Hei, ce faci? Și n-ai în altă parte unde te antrenezi? Nu. Du-te rog de aici că eu eram primul. Nu. Du-te rog de aici că eu primul am venit aici. Hai, fă-te că ai jos de mă. Hai, cu trăsle. Ei, ce-ai făcut? Și lăsați-mă să mă antrenez normal. Ei, vino, uite că el nu poate merge acum. Și Trebuie să o duci măcar până la scaun. lăsați-mă, vă rog, să mă antrenez. Vin încoa, o iei în brațe și o duci până la scaun, chiar acum. Bun, hai cu eu, mă lăsați-mă, vă rog, în pace. Care scaun vă trebuie ăștia? Acolo, uite acolo. Ah, bine, hai pe acolo. Cum te râți? Și te râți? Tu și faci mișto de mine? Da, Dar și voi vreți să mă scoați de minte așa și? da. Nu, numai. Uite ce teren mare, chiar nu aveți în altă parte, nu vă antrenați numai decât lângă mine? Nu, n-aveam. Nu mă pot antrenați cu voi, plec eu de aici. Că lăsați-mă și... Привет! Și tu? Dar cum ai părut și tu aici? Я очень вот. Nici aici nu pot să mă antrenez, dar unde să mă mai duc eu să mă antrenez, nici nu mai înțeleg. Ce se întâmplă azi? Frate, nu, normal, nu pot să te antreneze. Ui, ui! Dar și cu tine și reclești la urechea mea? Да что я пусть не мили! Dar care-i treaba ta, lasă-mă în pace? Обжару! А cum cheamă? Dar nu te interesează și cu voi, și v-ați legat voi de mine și te antrenezi normal, nu pot. Lasă-mă, te rog frumos în pace.
Uite, uite, și mă sărbăjate de mine. A, sfârșit, dar mai jos mă întâlnesc în urea. Dă oba una pe alta. Opa! Și? Cine e aici? Iar tu. Băiat, cum te cheamă? Wow! N-am înțeles. Dar câți ani ai? Ce faci de seară? Și cu voi? Mergi de seară cu noi? Nu mai să merg cu voi, dar cum ați găsit voi și aici v-ați luat de mine? Salut! N-am înțeles și e? Și e cu voi? Da! Și, dar și v-ați legat voi de mine și mă scoați de mine cu tăietul și cu voi? Tu și crezi că scrii pe jur? Nu, și cu voi. Nu, nu. Ой, și cu fetele astea cum scap de dânsele și... Nu, vă rog, lăsați-mă în pace, lasă-mi în pace și cu voi! Nu! Nu, vă rog, lăsați-mă în pace! Și... eu am visat. Super, am visat! Don't wanna go to work today. Think I need a holiday. You know I got some money from my melodies. We can go to Italy, be away from the plain days. Be a Shakespeare